Și acum când punem contactul, deci chiar e tare rău acest CarPlay Android Auto. Și la BMW E60 vine bine acolo în bord și pot să-l mut foarte ușor pe orice mașină, deci nu e cu nimic conectat la mașină. Dacă apăs pe Waze aici, se face full screen și a venit mai harta pe tabletă. Salut, prieteni! Am aici un dispozitiv cu care puteți să vă întineriți mașina. Adică este un CarPlay Auto pe care puteți să puneți navigația, muzică, chiar și Waze-ul merge pus, indiferent cât de veche este mașina. Și haideți să vă arăt cât de ușor se pune, pentru că este la fel ca la o cameră auto, adică putem să-l mutăm de la o mașină la alta, nu e nimic modificat la mașină. Haideți să o deschidem să vedeți ce primim în pachet. Avem un manual, aceasta este tableta care vine pe bord. V-am spus fără să modificăm absolut nimic la mașină. E ca o cameră auto. Aici sunt accesoriile, o să le scoatem acum pe toate. Și în cutie avem așa prinderile, asta care putem să o punem de parbriz, asta dacă vrem să o punem undeva pe bord. Și aici avem prinderile. Ne mai dă și un modul Bluetooth. Dacă aveți auxiliar și nu aveți Bluetooth la mașină, vă oferă eu un modul din ăsta Bluetooth, care intră la USB și la auxiliar. Aici ne dă un stick cu care putem să facem update-uri. Ce să-l băgăm la calculator și după aia venim și îl băgăm dacă vrem să facem un update la CarPlay. Ne mai dă și un jack pentru auxiliar. Dacă dorim să nu folosim Bluetooth, să o conectăm direct la auxiliarul mașinii. Acesta este cablul de alimentare care are USB-C și e interesant că avem și buton de on-off. Dacă aveți o mașină care când opriți contactul nu îi taie curentul la brichetă, aveți și buton de on-off. În cazul meu, când opresc motorul, se oprește și curentul la brichetă, așa că pot să las pe on, se oprește și pornește automat. Și mai avem și o cameră pentru marș-arier care filmează 1080. Se vede foarte bine și pornește automat dacă o conectați când băgați în marș-arier. În cazul meu nu o să o pun, dar e foarte ușor de pus, doar cablul roșu trebuie pus la lumina de la marș-arier, la lumina albă. Și ăsta în tabletă. Și când băgați marș-arier, se aprinde camera auto și aveți și cameră pe spate. Asta e pentru cine dorește. La poziție încă nu m-am decis unde să o pun. Pot să o pun cu suportul ăsta de parbriz, să o pun aici undeva. Pot să o pun și aici, chiar dacă astup e cu magnet și se scoate foarte ușor. Pot să o pun chiar și pe aici, că avem o grămadă de suporturi. Așa arată mufele din spate. Deci avem USB-C pentru încărcare, audio, mai avem AV-in, ăla e unde intră camera de marș-arier și mai avem USB-ul pentru update. Interesant și suportul ăsta, adică e foarte gândit, putem să-l punem în orice poziție de parbriz, se și extinde și stânga-dreapta, deci putem să punem tableta asta cam unde vrem noi în mașină. Și să o pornim, că am vorbit destul de ea, deci am băgat-o la priză, doar pun contactul. Așa arată la prima pornire. La prima pornire trebuie să dăm aici pe setări. Văd că este în engleză deja. Am zis că să schimb limba. Română nu avem, dar avem engleză. Deci e ok. Ce avem de făcut e să avem la telefon activat Bluetooth-ul și Wi-Fi-ul. Să dăm click aici. Ne scrie aici să căutăm până D4D40. L-avem aici jos. Se asociază cu telefonul. Și acum se conectează Android Auto. Dau ok. Dau continuu. Și deja ne-a apărut harta. Dacă dau aici, mi-apar aplicațiile. Și mi-apare și setările Waze-ul. Asta mă interesează, Waze-ul să funcționeze. Wow! Deci pun aici Casa Căsătoriilor, Constanța. Să mergem pe ruta drumul național 39. În 100 de metri. Efectuează o întoarcere U. Deci putem să punem Waze-ul direct pe un ecran mai mare, nu mai stăm cu telefonul. Asta ne ajută foarte, foarte mult. Acum încă nu știu unde să-l pun, ori aici, ori pe aici, ori în stânga la volan, pot să-l pun oriunde. Ce am mai văzut interesant, că dacă vă dă cineva mesaj pe WhatsApp și dați play, O iei tu pe Rebecca de la școală. Do you want to reply? no. Ok. Deci e tare și funcționează bine. Ia să vedem ce mai avem aici la display. La display, day, night, wallpaper. Putem să schimbăm imaginea asta, fundalul. Ce mai interesant la logo. Deci putem să alegem ce marcă de mașină vrem noi. Tesla, BMW, Mercedes, Audi. Ca să apară când pornești. Ia să facem o probă. Punem acum BMW. De ia să setăm la logo. Gata. Cum schimb astea? Așa, da. Uitați câte mărci avem aici. Avem Ford, Peugeot, Suzuki, Volvo, Skoda. Wow, avem o grămadă de mărci. Deci ce mașină aveți, poate să apară logo când pornește. Și acum ia să oprim.
V-am spus că pot să opresc ori contactul, ori să apăs pe buton. Acum s-a oprit. Acum apăs din nou. Apare BMW acum când pornește. Ca să se potrivească cu mașina. Deci ia să oprim contactul. S-a oprit imediat. Am uitat să vă specific, dar vreau să vă spun din start ca să știți. Am primit-o ca să-i fac review, fără niciun fel de obligații. Deci pot să spun și de rău și de bine, doar cum mi se pare mie. Deci doar să-i fac un review la acest CarPlay Android Auto. Și acum când punem contactul, instant apare BMW aici. Tare rău. Deci puteți să puneți Ford, ce mașină aveți voi aici. Am pus YouTube Music. Poți să și vorbești dacă vrei. Poți să caut aici o melodie NCS ca să nu avem probleme. Mortals. Avem volumul la volan. S-aude bine rău. Deci s-aude bine rău. Ce mai trebuie să știți, din cauza anumitor restricții, nu redă videoclipurile de pe YouTube. Deci puteți să ascultați muzică pe YouTube Music, pe Spotify, navigația merge, Waze-ul merge, dar nu videoclipurile. Deci nu știu din ce cauză n-au voie, sunt anumite reguli. Cum ar fi să pun Audi? Hai să vedem. Ia să vedem cum apare cu Audi. Opresc. Și pornim acum BMW-ul. Ne apare Audi. Tare rău. Deci treaba asta au făcut-o interesantă rău, să poți să schimbi tu logo cum vrei acolo. Pornim și muzica. Aici avem și navigația și muzica direct. Da, e interesant. Dau ieși, mă o să schimb logo repede. Unde era? La display, la logo, pun înapoi BMW. Mi-a apărut. Cu succes. Land Rover, Infiniti, Volkswagen aveți aici. Deci aveți mărci. Nu cred că e mașină să nu fie aici. La volum. Putem să dăm mai tare, media, mai încet, navigația. Navigația o să o las mai încet. Mult mai încet. Telefonul cum se audă. Audio output. Vedeți, acum așa suntem conectați noi, cum ar veni. Cu telefonul prin Bluetooth. Dar avem aici sus FM. Deci după ce modificăm la FM, trebuie să dăm restart. Se restartează singură. Apare BMW aici. Și acum, practic, e modulator FM. Dacă noi căutăm la radio 87,5, ne transmite sunetul din ea la radio. Auxiliar, foarte simplu, băgăm cablul acela, chiar l-am la mine. Deci dacă nu aveți Bluetooth, băgați cablul, cum ar veni, în tabletă și în auxiliarul mașinii și aveți sunetul în auxiliar. Ce am văzut că după un timp intră singură în navigație, deci cum mi-a făcut nou acum. Așa, și speaker, aoleu, are boxele ei. Deci are și ea boxe, dacă nu aveți nimic la mașină, nici radio, nimic. S-aude din ea. Asta am văzut că dacă stați acolo, de exemplu, în meniu, te aduce înapoi aici pe navigație. Bănesc vreo setare, ceva, ia să ne uităm acum. Display, day, night, CarPlay setting. 60 de fps, asta e frecvența care merge. 10 secunde și se întoarce. Aici pot să opresc. Asta era. Right drive, dacă aveți volanul pe dreapta, bifați acolo sus. Și meniul e foarte simplu, adică nu prea sunt multe, vedeți? La About este versiunea. Dacă vrem să-i dăm reset sau update. Audio, o să-i dau pe Bluetooth, că eu am Bluetooth la mașină. Oricum avem variante, vedeți? Deci eu am crezut că dacă aveți măcar radio, dar nu, merge și pe speaker sau dă din el. Nu se aude tare. Și cam astea sunt și... nu sunt aliniate bine. De exemplu, pe speaker se aude cel mai încet. Pe FM se aude puțin mai tare. Se aude tare oricum, că e pe radio, cum ar veni, cum se aude radio. Pe auxiliar am văzut că se aude bine, dar pe Bluetooth se aude cel mai bine. Se aude cel mai tare dacă aveți Bluetooth. O să las pe Bluetooth la mine aici. După ce schimbăm modul, am văzut că se resetează. Adică se oprește și pornește din nou. Asta îmi place cu logo. E tare rău de tot. Se găsesc un loc bun aici. Deci acum nu o să mă bage automat în navigație, dar dacă dau click aici, mă bag în navigație. Se conectează repede, nu mai cer nimic la telefon. Am și lăsat telefonul jos, nu mai am treabă cu el. Acesta este CarPod Go T3. Această firmă face și pentru Tesla
cu suport de prindere special pentru Tesla. Și asta e varianta pentru toate mașinile. Putem să-l punem oriunde dorim noi în mașină, care are o grămadă de suporți. Și avem Waze, muzică, tot avem pe această tabletă. Și v-am spus, este ca la o cameră auto, adică putem să o scoatem, să o punem orice mașină dorim noi. Adică o luăm de aici, o mutăm în altă mașină, nu e deloc legată la mașină. Deci o să o scot de aici din spate, o lipesc acolo și după aia doar așa o pun și o scot cu magnetul. De mișcat se mișcă foarte bine. Asta e ca să vă arăt, să vă faceți singur o idee cam cum funcționează. Volumul la navigație îl dau mai încet. La display poți da mai tare dacă vreau luminozitatea, să vadă mai bine. Oricum vedeți că e pe auto, deci când se întunecă mai se reduce. Ia să vedem cum mai apare la alte logo-uri la mașini. Ia să punem și un Volkswagen logo. Volkswagen. Das Auto. Mercedes, cum apare? Mercedes. Oricum cel mai frumos, ați văzut că e ăla cu BMW, arată cel mai colorat și cel mai frumos. Ford. Ia să vedem cum arată la Ford. Pornim. Ford. Și asta arată frumos. Cu albastru așa. Skoda. Mai sunt și în România o grămadă de Skoda și că arată frumos, că e colorat așa cu verde. Da, și Skoda arată bine. Ce mi se pare foarte tare, că merge la orice mașină. Deci cât de veche ați avea mașina, puteți să aveți această tabletă, acest CarPlay Android Auto. Deci asta pentru mașinile veche, aur. BMW lăsăm și nu mai îl schimbăm. Așa lăsăm, hai să mai vedem încă o dată. Cred că e a 4-a oară, 5-a oară când vă arăt. Arată bine rău. Da, deci asta mi se pare foarte interesant. Cât de veche ar fi mașina, doar dacă aveți măcar radio la ea, puteți să puneți această tabletă oriunde găsiți voi o poziție. Și asta e foarte interesant, v-am spus. Deci putem să punem oriunde, tableta putem să o punem oriunde vrem noi. Și avem Waze-ul direct mare pe bordul mașinii. Putem să și apelăm de la el. Favorite, recente, agenda. Deci apăsăm și sunăm direct. Și am cam fixat treaba, am pus suportul ăsta aici. Și acum când o pun, o trage magnetul. Deci pot să o și scot, dar oricum așa o să rămână practic. Ia să vedem dacă trag mai tare. Vedeți, suportul stă foarte bine acolo. Și când o pun, o trage magnetul acolo. Deci fără să modificăm nimic la mașină. Ia să punem contactul la mașină din nou. Și acum apare BMW frumos acolo. Avem navigație. Aici am găsit poziția deocamdată, dar o să vedem dacă rămâne aici sau nu. Cablul o să caut undeva să-l bag să nu se vadă. Deci este un fel de plug and play, adică o iei, o muți la ce mașină vrei tu. Groapă mare aici. Asta am vrut să vă arăt, prieteni, că merge foarte ok. Nu uita să pornești luminile de întâlnire. Ce am mai observat, acum avem harta și muzica. Dacă apăs pe Waze aici, se face full screen și a venit mai harta pe tabletă. Deci chiar e tare rău acest CarPlay Android Auto. Și la BMW 60 vine bine acolo în bord, unde l-am pus aici. Și pot să-l mut foarte ușor pe orice mașină, deci nu e cu nimic conectat la mașină. Și tocmai acum când ajung acasă am observat, când am dat cu spatele, că nu se văd senzorii care sunt pe display. Așa că poate o să pun și acea cameră, când dau cu spatele să apară aici frumos imaginea camerei din spate. Dar vedem pe parcurs. Oricum, sper că am vorbit destul și că ați înțeles despre ce e vorba cu acest CarPlay. Și acum în cazul meu, oricum mă uitam după un chip, dar la BMW 60 de exemplu, ca să schimb chipul trebuie și codat, este și mult mai scump. Asta e o variantă foarte ieftină și foarte plăcută așa, adică e, mai ales că poți să o muți de la o mașină la alta, vinzi mașina, îl păstrezi. De mișcat, văd că se mișcă destul de bine. Nu e chiar ca la telefon instant, dar oricum se vede că are RAM, se vede că Linux-ul în spate are sistem de operare Linux. Display-ul ăsta are 8,9 inch, e destul de generos, adică e destul de mare. Și ați văzut și voi în tot acest video să vă faceți singur o părere dacă se merită sau nu. Adică nu vreau să vă spun eu, luați-vă sau nu vă luați. Ați văzut și voi cum este. Singur trageți concluziile dacă vă place sau nu acest CarPlay Android Auto. Practic pe mașină acum am pus un Android Auto fără să modificăm nimic la mașină intern. Acum dacă eu mai am un Mini Cooper, de exemplu, mă duc la Mini Cooper, bag asta la brichetă și am la Mini Cooper CarPlay. Mă duc la mașina lui tata, la Skoda Octavia, am CarPlay. Mă duc la, avem un Cielo mai vechi,
am CarPlay. Deci în orice mașină mă duc acum și iau asta cu mine, am CarPlay. Android Auto. Și cu navigația, ați văzut, când călătoriți mult, e foarte util să aveți navigația și muzica undeva la îndemână, plus că telefonul îl aveți în mașină, ca să nu mai stați pe ecran la mic la telefon, sau să-l suportul de telefon și tot așa. Ăsta l-ați fixat la mașină și la drum cu voi. Prieteni, cam asta am vrut să vă arăt, să vă prezint. Sper că n-am omis nimic. Pentru alte întrebări, puteți să-mi scrieți, că oricum o păstrez, o să-l pun pe mașină. Mulțumesc de vizionare și ne vedem la următorul video. V-am lăsat. Pa!